Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă invit să preparăm niște ceafă în sos de smântână, o mâncare savuroasă și sățioasă, gata în maxim jumătate de oră. Să începem! Ca de obicei, ingredientele necesare le găsiți scrise detaliat în descrierea videoului și în rețeta scrisă la care ajungeți apăsând linkul din descriere. Pentru început vom pregăti ingredientele. Ceafa o am deja feliată, tot ce îmi rămâne de făcut este să asezonez toate feliile pe ambele părți cu sare și piper. Mărarul l-am spălat și uscat în prealabil, acum înlătur tijele alegând doar frunzele, după care le tai cât mai mărunt posibil. La fel procedez și cu frunzele de pătrunjel. Pentru prepararea pe foc avem nevoie de o cratiță sau o tigaie încăpătoare în care vom încălzi uleiul 2-3 minute înainte de a adăuga carnea. Un detaliu foarte important este să nu punem carnea în ulei încins direct de la frigider. Ceafa e bine să stea la temperatura camerei minim 20 de minute. Dacă o punem rece, nu doar că uleiul din vas va stropi agresiv, dar carnea se va găti prea mult și inegal. Ce dorim noi acum nu este să gătim definitiv carnea, ci să o rumenim ușor. Înainte de a pune carnea în oală, o tamponăm cu un prosop absorbant de eventuală umiditate în exces. Tot pentru a evita umiditatea în exces, nu vom înghesui prea multe bucăți de carne în tigaie. Dar de ce am vrea să reducem umiditatea? Pentru că umeziala împiedică rumenirea corectă a cărnii. Scopul rumenirii este să îmbunătățească gustul și să obținem mai multă savoare. Ambele sunt rezultat al unei reacții chimice complexe, numită reacția Maillard. Ce trebuie noi să facem acum ca să ajutăm chimia din cratiță este să supraveghem atent procesul, să controlăm focul pentru ca bucățile de carne să se rumenească, dar să nu se ardă și să întoarcem la momentul potrivit fiecare bucată pentru a o rumeni și pe cealaltă parte. Gata, tocmai ce am terminat de rumenit toate bucățile, în cratiță voi adăuga un pahar mic de vin, alb sec dacă se poate, o linguriță de boia dulce și cu o lingură de lemn. Am amestecat bine, răzuind conștiincios baza cratiței. Acolo a rămas un lichid plin de gust rezultat din rumenirea cărnii, gust pe care nu vrem să-l pierdem, ci vrem să-l încorporăm în sos. Așa că insistați în a răzui conștiincios baza cratiței, în timp ce alcoolul din vin se evaporă prin fierbere. Să nu uit că e important, dacă din întâmplare lichidul și resturile de la baza cratiței sunt arse în loc să fie doar rumenite, mai bine renunțați la ele și folosiți altă cratiță, gustul lor va strica mai degrabă mâncarea în loc să o îmbunătățească. Vinul a mai scăzut, alcoolul s-a evaporat, e momentul să punem înapoi bucățile de carne, una lângă alta. Adăugăm și apă caldă cât să acopere carnea. Acopăr totul cu un capac și gătesc înăbușit pentru circa 15 minute. După un sfert de oră e momentul să adaug smântâna. Eu folosesc smântână grasă, din aceea pentru frișcă, este cea mai potrivită pentru acest tip de preparat, pentru că grăsimea din compoziția ei o împiedică să se brânzească la fierbere. Luăm cu un polonic lichid din cratița clocotindă și adaug treptat peste smântână, amestecând pentru omogenizare. Când smântâna are o temperatură apropiată de cea a lichidului din cratiță, torc totul înapoi și amestec bine. Asezonez după gust cu sare și piper și mai las să scadă câteva minute la foc potrivit, acoperit cu un capac. Mâncarea noastră este gata. O iau de pe foc. Mai presar deasupra verdeață pentru un plus de prospețime și ceafa noastră în sos de smântână e gata de savurat.
Merge cu garnituri ca mămăliguță sau piure de cartofi. Eu am ales niște legume mexicane sotate la tigaie. E o combinație preferată a băieților mei. Legumele merg grozav și cu sosul de smântână. Iar dacă vă plac rețetele în sos de smântână la fel de mult ca mie, vă invit să încercați și rețeta de escalop de pui, limpa cu sos de smântână și tarhon sau somonul cu sos de lămâie și capere. Mă bucur și mă simt onorată că ați petrecut azi împreună timp cu mine în bucătărie. Vă aștept la povești în comentarii. Nu uitați să vă abonați și să apăsați clopoțelul pentru a activa noutățile. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!